A ajuns deja la mormânt și când a văzut mormântul, s-a schimbat într-o stare mai negativă. Cu a avut lovitură în piept, coasele fracturate, i-a tăiat organele în trânsă. Ei era și în față cu tine, în partea dreaptă? Nu, soția era în spatele meu, eu am avut lovituri de la scaun. Fata mai mare era în mijloc și fata mai mică era în partea dreaptă, tot în scaun pentru copii. Ce vârste aveau fetițele? Fata mai mare deja în luna mai a împlinit 5 ani, pe atunci și fata mai mică, după accident, la 8 zile, a făcut 3 ani ușor. Dar soția ce vârstă avea când ai pierdut-o? Soția avea 23. 24 trebuie să fac în luna iulie, practic când i-a făcut 40 zile. Tu la înmormântare ai fost sau nu? Eu eram într-o stare foarte rea, eu abia respiram. Dar fetițele? Fetițele la fel, erau internate la mama și copil la Chișinău. Le duceam la graniță, când alți copii se legau cuvântul mama, adică o luau, adică le dispăreze bietul, că el nu au pe cine striga. El, da, el până în prezent este la libertate persoana respectivă, căci am spus din cheltuieli ca să încerce să mă ajut, ca să pot să mă ridic eu pe picioare fetițele mele, el nu și-o da interes. Mergi la grădiniță sau la școală deja? La grădiniță. Și ce-ți place la grădiniță? Să te șinești cu acurica, să mă joc, să ies afară, să zbor. Dar ce vreți voi să deveniți când o să creșteți mari? Eu stewardesă. De ce eu stewardesă? Balerina. Dar de ce stewardesă? Că ne place. Vrei să zbori cu avionul? Da. Ion, acum ne aflăm la mormântul soției tale. Vreau să te întreb ce s-a întâmplat cu ea și când s-a întâmplat. În 2020 iunie am avut un grav accident. A intrat o mașină pe contrasens. Am avut o lovitură puternică, dintre care pe mine m-a băgat în spital. Am avut fracturi. Am fost în stare gravă. Fetițele au fost dus la Chișinău cu elicopterul, dintre care în salvare ne-a revenit, eram legat de mâini de picioare, am întrebat doamnele ce s-a petrecut. M-a spus că am întrebat de fetiță, fetițele au zis că sunt bine și am întrebat de soții au zis, adică nu vrea să-i explice, la care ne-au pus ca să mă adorm înapoi. Anestezie. Anestezie, da. Dintre care o altă persoană din spatele ea s-a întors și o dat din cap că nu. Deja ne-a revenit în sala de reanimare. Scuză-mă că te întrerup, dar zi-mi, rog, cum s-a întâmplat accidentul? Eu mă și unde? În ce oraș, sat? Adică asta a fost într-o sâmbătă, m-am pornit cu soția și cu fetițele spre Soroca. N-am reușit bine să ies la Combrat, că am intrat la Peco, m-am alimentat, am băut cafea cu soția, vesel, adică... Totul era bine? Da, adică cu zâmbet. Ne-am deplasat, cred că 15-20 km, la care este indicatorul Găgăuzia, aici până la Cimișlia. Și în coatitura și am văzut că vine un camion, adică genul ăsta era primul, era o mașină în spatele lui. O mașină cu o viteză excesivă a vrut să iasă la depășire la camion. Când a văzut că vin eu din sens opus, o frâna brusc spălen mașina aceea mare. Adică a derapat din ușor stânga-dreapta, el s-a retras pe partea dreaptă. Eu mă uitam în direcția aceea în care eu eram lipsit de vizibilitate, nu îl vedem pe dânsul categoric. Și când a ajuns camionul în drept cu mine, el a intrat în fața mea, parcă ca la colț căs, adică cum doi copii se lovesc, inconștienți că vine și alant. Da, de vin a fost șoferul respectiv, că nu s-a asigurat, da? De vin, da, că a vrut să iasă în zonă interzis la depășire, cât și viteza excesivă o avea, accidentul s-a produs pe partea mea carosabilului, nu a fost pe mijloc carosabilului, tot s-a produs pe banda mea de circulație. Lovitura a fost mai puternică din partea ta? Sau a soției? Din prima lovitură, din ceea ce am simțit eu și am văzut,
au fost în partea stângă, în far, la care a intrat mașina total în față și am intrat deja în plin. Atunci am simțit o izbitură, adică în momentul cel ne-am pierdut cunoștința. Și tu nu mai ții nimic până când te-ai trezit în ambulanță? Da, exact. Eu ne-am revenit în ambulanță. Și spunea că ai ajuns deja la spital. La spitalul din Cantemir, Combrat. La spitalul de Combrat, a doua zi, este că ne-a revenit că mă operau la plămâi, pe partea stângă am avut 3 coase fracturate. Mi-a tăiat camera la plămâi pe stânga și eu în momentul acela când mă operau, când mă cuseau pe corp, unde am avut tăituri, ca cum legi șnorașii la papuși, adică simțeam tras și al de ață. Dar ce, nu aveai anestezie? Adică nu simțeam dureri, dar simțeam cum trage ață la papuși, adică simți piciorul. Atunci ne-a revenit, doctorul m-a operat, adică la plămâi, și-a zis cu tine și-a revenit. Atunci ne-am pus iarăși anestezie, după asta ne-a revenit în sala de reanimare, eram cu picioarele în gips. Brusc m-am uitat la picioare, adică eram conștient de tot ce s-a petrecut. Dar tu te-ai ales cu fracturi la picioare, plămânul a fost afectat și cu ce te-ai ales? La picioare am avut călcăiul drept fermat osul, deci la piciorul stâng. Lovitură de la picioare unde sunesc oasele la tazul a fost înflorit, zona și a crăpat. Tazul a fost rupt în două, coloana vertebrală, jos 3 discuri atinse și 2 discuri întispete. Gâtul ne-a fost șit, cât și celestiu și zona de față am avut lovitură. Tu când ți-ai revenit deja în secția reanimare, n-ai întrebat ce s-a întâmplat, unii sunt ceilalți, soția, fetele? N-ai încercat să discuți, familia nu a venit la tine? Eu când i-a revenit în salvare, brusc m-a întrebat persoanele respective, știi ce s-a întâmplat și deodată, adică din start le-am spus că accident, la care el îmi dădea întrebări, că vârsta la fetiță, adică asta pe dânsul le interesa și în sala de reanimare deja rudele apropiați au venit. Familia ta? Da. Adică familia mea era pe șchiotare, erau toți la Germania, mama, tata, frate, soră. Ea, când s-a produs accidentul, brusc s-a pornit la Moldova, adică eu când i-a revenit, practic, erau și ea deja în țară. Cine ți-a povestit ce s-a întâmplat cu soția, cu fetițele, cu voi? Cine ți-a explicat? Mama, tata? Eu am fost conștient tot, adică că am știut că a decedat soția. Dar de unde știai tu? Din persoana din ambulanță, care, adică o dat din cap că nu, i-am dat seama că soția nu mai este. La care rudele deja ne-au spus că o deceda soția și... Dar soția, cu ce s-o lovitura, unde a fost ea lovită atât de puternic că a fost fatal? Practic din... documentul care pentru persoana decedată, care l-a dat de la expertiză, da, din ce și-am citit, n-am putut să citesc până în final, pentru că îmi dădeau lacrimile. Din ce și-am înțeles, adică a avut lovitură în piept, coasele fracturate, i-a tăiat organele întrâns. Ei era și, în față cu tine, în partea dreaptă? Nu, soția era în spatele meu, eu am avut lovituri de la scaun. Fata mai mare era în mijloc și fata mai mică era în partea dreaptă, tot în scaun pentru copii. Și fetițele nu s-au ales cu nimica? Au scăpat sănătoase? În momentul păliturii, în secundele cele, brusc am tors capul în spate ca să-mi văd ultima dată copiii. M-am așteptat ca să fiu eu primul care a să mor și soția i-a izbit-o în scaunul meu, la care fata mai mare a căzut pe partea stângă spre soție. Fata mai mică dormea în scaun, la care în urma accidentului a avut fetița mai mare lovitură zona la cap. Fata mai mică a avut piciorul fracturat, rupt osul deasupra la genunchi, a avut
8 săptămâni gips dental până la brâu, cât și până în luna lui ianuarie au avut spiță la picior. 4 luni de zile nu a avut dreptul ca să ridici pe picioare copilul. Tu spuneai că ele au fost transportate la Chișinău. Da, adică... Cine stătea cu fetele la Chișinău? Cine avea grijă de ele? Mama soacră, la care o săptămână își de mama soacră, o săptămână vine mama mea ca să-și adă cu dânsele. Ce vârste aveau fetițele? Fata mai mare deja în luna mai împlinit 5 ani, pe atunci și fata mai mică, după accident, la 8 zile, au făcut 3 anișori. 5 ani și 3 anișori? Da. Dar soția ce vârstă avea când ai pierdut-o? Soția avea 23. 24 trebuie să facă în luna iulie, practic când i-a făcut 40 zile. Ce spuneau medicii cu tine, cuti, Ion, o să mergi pe picioare, o să te faci bine, cât o să stai în spital? Ce spuneau medicii ție atunci? La Combrat am avut puțin, doar cât m-a ajutat la Combrat, referitor la plămâi pe stânga, operația care ne-a făcut-o și m-a cusit mai mult, nu ne-a făcut nimic la Combrat. Eram într-o stare foarte rău, practic tratament nu băgau în mine, avem dureri enorme. Pește o săptămână am fost transferat de urgență la Chișinău, în stare gravă, pe atunci era COVID-ul. O dată testul la Chișinău, pe urmă m-a dus la Chișinău la spital de urgență, la spital de urgență. Deja acolo iar ne-a luat testul la COVID și am mai stat încă vreo 4 ore la ușă, la intrare. Și medicii de acolo spuneau că o să te faci bine. Medicii de acolo deja au început să aibă grijă mine, să investească. Îți primești tratament corespunzător? Da, corect. Adică au fost și investiții ca să îngrijească de mine, să mă ridici pe picioare. Dar tu credeai că o să mai calci pe picioarele tale după trauma care ai avut-o? Eu, într-o perioadă scurtă, practic deja mă ridicam pe șezute. După asta au venit aici care pe fracturi. Traumatologul, uh-huh. Da, adică eu urmam să am operații la bazin ca să ne lunească, să ne pune șuruburi, os calcanar pe piciorul drept. Trebuie la fel să ne-l îmbraci, să ne-l formez, să ne-l pune șuruburi. La piciorul stâng trebuie să-mi fac operații, să ne îndrepti deștile, să le pui spiță. Persoana respectivă le-a interzis, o zis că mai bine lăsați-l așa, că n-a să le ridicați mai repede pe picioare. Deja acasă am stat încă 4 luni de zile la pat, după 3 luni am început în cărucior să mă deplasez din ușor. Peste 7 luni de la accident, tu abia ai început să... După 3 luni. După 3? După 3, exact. Tu cât ai fost în spital, cine s-a ocupat de, sau mai bine zis, cine s-a ocupat de mormântarea soției? Referitor la mormântarea soției, eu eram în sala de reanimare la Combrat, a venit frață din partea la soției cu o mașină mai mare ca să o iei, din care fratele meu le-a zis că ca să-și ară permisiunile la mine. Ei deja erau hotărâți ca să o iei, să o mormânteze în satul ei de Baștină. Dar voi locuiați în satul? Sadec, lângă Combrat locuiam. Dar ea este din satul Stoicani, raionul Soroca, unde suntem noi acum. Da. Cât și o vine frații ei să o iei, deja fratele meu le-a spus ca să-și ară permisiunea. Eu n-am vrut certuri, am vrut să fiu într-o relație bună cu părinții lor în continuare. Eu doar am cerut ca să fie mormântată soția lângă bunica ea, care o ținut foarte mult la dânsa și întotdeauna de lacrimi când vorbea referitor de bunica ei. A fost o persoană dragă pentru dânsa. Dar de ce nu ai insistat ca soția să fie mormântată în satul tău de Baștină? Pentru că fetițele avea să le fie mai ușor să meargă la mama la mormânt, ție avea să-ți fie mai ușor. Să vă spun, ea nu a apelat la telefon ca să spun cu ce vine să o luăm, din cât cunosc eu, ea a venit direct cu o mașină mai mare ca să o iei.
Și plus la asta eu n-am vrut să mă cert în momentul acela, pentru că eram și eu într-o stare gravă, cât și fetițele, cât și soția era decedată. Eu am vrut liniște ca să fie pașe și adică înțelegere între noi. M-am lăsat hotărârea lor, adică n-am vrut să port o vină pe restul vieții cu ce, că am făcut ceva greșit. Adică a fost decizia lor, eu am acceptat-o. Da, sigur, era mai bine mormântat la satul mai aproape de fetiță, pentru că și eu era să am posibilitatea să mă mai ies cât și fetițele. Dar dacă o mormântați acolo, tu erai în spital, familia ta avea posibilitate să o mormânteze acolo? Adică da, sigur. Adică s-au făcut împreună cheltuieli, cât și din partea la soție. Eu pus, adică s-au pus bani cât din partea la soție, cât și a mie, adică s-au făcut mormântarea. Părinții noștri au făcut mormântarea la soție. Tu la înmormântare ai fost sau nu? Eu eram într-o stare foarte rea, eu abia respiram. Dar fetițele? Fetițele la fel, erau internate la mama și copil la Chișinău. Peste câte zile de la accident au fost înmormântată soția? Nu știu exact, cred că în 3 zile așa. Adică în jur de 3 zile. Nu părinții exact. Tăi, familia ta au fost la mormântare? Da, da, sigur. Adică după accident, brusc a mei oșa apărut la Moldova, la care a fost tot organizat ca să fie și mormântată. Și... Ce simțeai atunci, Ion, când tu erai în spital, erai imobilizat la pat și știind că nu ai posibilitate să vii să-ți petrești pentru ultima dată soția, mama copiilor tăi? Practic mă țineau în tratament de liniștire ca să mă mențin liniștit. Da, a fost foarte, foarte dureros. Stați că m-ai întrebat. Da, cum văd, ce simțeai în sufletul tău, cuti, că nu poți să vii să o petrești pe ultimul drum? N-am fost, adică eram într-o stare foarte rea, la care a fost gândul meu, uite, măcar eu, măcar fetițele să fie bine, că eu aveam puțină informație de fetiță, mă gândeam mult mai rău, pentru că au fost fracturi foarte mari și mă gândeam permanent că rudele ascund multe față de mine și aici se petrești cu fetițele. Fetițele au rămas cu tine? Da. Tu le crești? Da, fetițele sunt cu mine. Dar ele când au aflat că mama nu mai este în viață? Peste cât timp de la accident? Fetițele erau la mama și copil la Chișinău. Ele au dat întrebări referitor la mama lor. Din start, când erau încă internate, au fost că mama lor e înger și asta e până în prezent. Adică din start fetițele au știut că mama lor e înger, pentru că n-am putut spun cu ce e undeva la care fetițele s-o aștepte până în prezent, cu ce ca să vină. Cât și fetița mai mare dimineața când se trezește, practic permanent e la geam. Eu dacă plec undeva, mă caut permanent, adică mă caut ca să mai aibă lângă însele măcar pe mine. A fost un stres mare pentru fetiță. Da. Dar tu le-ai povestit ce s-a întâmplat atunci? Da, sigur, am arătat din poză cu mama lor, cu cum era deja în sacriu, N-am arătat, că nici n-a să arăt până la vârsta de majorat, ca să fie psihic, să întărească copiii. Adică vreau să o vadă în continuare, tot cu zâmbetul care îl avea. Se rămână așa în da. Memoria ei vie și da. Frumoasă. Când prima dată ați venit aici la mormântul Mariei? Eu încă n-aveam dreptul să mă ridic în scaun cu rotilie. Asta, dacă nu mă greșesc, ceva în septembrie, peste 2 luni jumate, aproximativ, când eu m-am ridicat și am venit în Cărucior la mormânt. Am avut un drum foarte lung, adică aveam fractura la taz, care
Era foarte dureros, am avut durere și dus și te-a dus cineva cu mașina? Da, m-a dus un prieten, practic. Ai venit și cu fetițele, le-ai luat și pe fete? Fetițele le-am adus la mormânt la mama lor, pești un an de zile, pentru că întotdeauna eu am mai fost la mormânt, eu întotdeauna am făcut poze la mormânt, le arătam lor, le explicam lor, ca să te părească în gândirea lor că uite, mama, este crucea, este mormântul care ia vine ziua să le duc. Da, cum, Ion, cât de des veniți la mormântul? E o distanță, 300 de kilometri aproape, mă costă până la 2000 lei aproximativ ca să vin la mormânt, să cheltuiele care le-am și cu fetițele, adică n-am des posibilitatea să ajung aici. Mă străduiesc să vin, a fost de 8 martie, cu două zile mai devreme, la dânsa eu. Am fost cu fetițele. Nu, am fost până la Paște, am fost și am amenajat la mormânt ca să fie bucurat aici. La 3 ani de zile deja am venit cu fetițele iarăși din nou, cât și azi. Și acum toți sunteți aici în sat, ai venit, nu știu, la mormânt, ai venit ca fetițele să vadă bunicii? Da, am venit, eu practic mă vinem și tot în aceeași zi mă întorceam înapoi. Acum am venit duminică, cât și bunii din partea la soții se mai așadă mai mult timp cu fetițele, când nici ea n-au posibilitatea să ajungă atât de ușor la mine la Combrat. Și adică am venit pe vreo două zile ca să petreacă mai mult timp fetițele unde au crescut mama lor. În ce relație ai rămas cu socrii tăi, cu rudele Mariei? Adică eu nu port nici o vină în care am fost în relații bune, cât și cu frații, sora ei, adică sunt în relații bune, pentru că m-a străduit întotdeauna să port calmul, educația, ca să nu apară certuri între noi. Ei niciodată nu te-au învinuit de moartea fiicilor? Nu. Adică referitor cu ce s-a produs accidentul, adică cu a murit fata lor, întotdeauna le-am răspuns că n-a fost eu vinovatul, cât și e clar, cât și la televizor au arătat că n-a fost vinovatul. Plus la asta am spus că când ai ieșit din ogradă, tot la voi am vrut să vin în ospiță. Când vii cu fetițele aici la mormânt, cum reacționează fetițele? Fetițele, când le-am adus prima dată, aveau un zâmbet foarte mare în care au ajuns deja la mormânt și când au văzut mormântul, s-au schimbat într-o stare mai negativă. Fetița mare deja are 8 anișori, da? Da. Asta mică, 6. Asta mică, 6 anișori. I-au înțeles asta micuță ce s-a întâmplat cu mămica, cu ultima mică? Da, adică el este conștient de accident, el este conștient că mama lor nu mai este, este conștient că mama lor nu se mai vine. Adică știu totul, pentru că mă strădui să întotdeauna o perioadă lungă nu le-am dat acces la pozele, putem să arăt așa câte o poză, la 2-3 zile mă străduiam ca să obișnuiască fără dânsa, cât nu le-a lipsit de pozele ea. După o perioadă mai lungă, deja le-am dat accesul la Gmail, la Google Photo, ca să poată să vadă toate pozele, adică erau ele mici și video cu dânsele, cum mama lor a petrecut timp cu dânsele. Ele nu îți zic cuti, tată, așa mi-este doar de mama. Nu zic să veniți mai des aici la mormânt la ea? Nu spun. Asta practic mă străduie. Practic nu prea vorbesc lucrurile astea, pentru că... Sau el înțeleg că nu prea este posibilitate să veniți mai des aici la mormânt? Nu, practic nu prea evit convorbirile astea
mă strădui puțin mai departe să mă țin de dânsile, de astfel de întrebări și pentru că e de ajuns că sunt lipsa mamei și nu vreau ca să o agravez. Adică vreau, să sunt și lipsa tatei, da. Adică vreau să le mențin într-o stare pozitivă fetițele, cât și în fața lor zâmbesc, evit lacrimile de a le vedea. Adică mă strădui permanent cu zâmbet și în fața lor. Familia Mariei, socrii tăi, n-au fost împotrivă ca fetițele să rămână cu tine? Nu. Adică nu a fost chestia asta, pentru că eu sunt tată, eu sunt copiii mei în care am fost educat, n-am servit întotdeauna copilul meu, cum îl cunosc eu, nu-l cunoaște nimeni, că îl doare sau dacă își doresc ceva, eu permanent am fost lângă familia mea, cât și la Moldova, m-a retras o perioadă la Germania, la fel a fost soția cu mine, cât și a doua fetiță născut la Germania și pește o perioadă ne-am retras înapoi la Moldova, adică eu n-am fost ca să-mi las familia, să plec pe șciotare, cât și n-am lăsat copiii mei la bunii din partea la părinții mei sau la soție, copiii ca să-i lăs în grijă lor, ca noi să plecăm piști, hotare, adică permanent copiii au fost lângă noi. Adică nu a fost ca să lăsăm copiii să plecăm în grijă altcuiva. Da, adică dacă era să fie plecați în străinătate cu soția și copii, dacă era și la bunei și era să obișnuiați bunei, cât și cu amii, cât și cu aia, adică era un alt lucru. Dar el i-am permanent, măcar pe mine, să mai aibă lângă dânsile. Ion, sunt 3 ani de când Maria, da, soția ta, nu mai este în viață. Vreau să te întreb, cum au trecut aceștia 3 ani? Primul an a trecut foarte greu, în care eu am fost 4 luni lipsă de picioare și fetițele la fel au fost într-o stare foarte rău. Adică o trec foarte greu perioada, pentru că am dus lipsa foarte mult. Pe urmă am început cu fetițele să mă iau mai mult, cât și să mă orientez, cât să le cresc, să le fac lor alitor, că dacă n-am să le fac eu, n-am să le fac nimeni. Tu locuiești singur? Adică cu fetițele? La moment sunt cu mama mea, adică bunica la fetiță, care îmi ajută în mare parte cu fetițele. Dar tu cum reușești să faci față? Oricum, tu ești tată, ele sunt 2 fetițe, cum reușești să faci față? Cum reușești să le oferi ceea ce putea să primească de la mamă, dragostea asta de mamă? Mă strădui ca să le ofer cât mai mult sufletește dragoste, cât și la mine maică mi-au fost internat vreo 10 zile în spital, eu am fost cu dâns, le-am făcut mâncare, cât și îngrijite și de grăniță și de școală, și, adică ordine, mai descurc, încerc ca să mai descurc, oricum nu e mâna de mamă care să le prindă părul, să le împletească, dar mă strădui cum pot ca să le oferă ce ai posibilitate. Ce am posibilitate, da. Tu muncești acum? Nu, la moment nu muncesc. Din ce întreții fetițele? Cum faci față necesităților? Practic, taică-mea mă ajută de pișotare, primesc pe fetiță câte 1000 lei aproape că au rămas fără mamă. Da, adică referitor tahnă. Adică și te descurci. Încerc să mă limitez la cheltuieli ca să pot supraviețui până să fie deja hotărârea cu judecata, cu persoana respectiv, ca să pot să învăț și eu liniștea și să-mi caut de viața mea. Dar nu te-ai gândit să pleci undeva peste hotare ca să-ți fie mai ușor? Sau? Da, au fost gândui să de-a pleca în străinătate cu fetițele, pentru că și ele au pașapoarte acte românești, dar n-am plecat din cauză, pentru că ele sunt lipsa mamei, cât și până în prezent.
Vreau ca să mai crească puțin, ca să înțeleagă lucrurile mai bine și chiar dacă să plec, adică pe viitor să fie că să plec, pentru că ele sunt lipsa mamei și amâine am brusc să-l duc într-o țară străină la care nu cunosc limba, nu cunosc nimic. Ele aici deja au copii, au prieteni care trec țările mai ușor. Dacă să-l duc într-o țară străină, a să fie ca într-o încăpere unde nu-i nimic. Dar nu te-ai gândit să le lași în grija mamei tale câteva luni și să pleci? Sau ți-e frică să le lași și fără tine, fără dragostea asta de tată? El permanent mă caută, chiar și dacă plec de acasă, adică mă așteaptă, când ajung, mă reîntorc înapoi acasă, mă așteaptă parcă am venit de pe șotare, adică... Și Sara chiar practic nu sculc fără mine, întotdeauna mă caută și chiar dacă am avut programare la Chișinău asta, doar câte o zi în lipsă de lângă dânsul, adică Sara a doua zi ne-am făcut ce am avut la capitală și m-am întors înapoi la dânsul. Tu ai observat că le lipsește dragostea asta de mamă, din comportamentul lor? Ai observat asta? Din start am observat lucrurile când le duceam la graniță, când alți copii se legau cuvântul mama, adică o luau, adică le dispăreze pentru că el nu au cine striga. Asta au fost din start. Pe urmă, când văd alți copii care sunt cuprinși de mama lor, la fel... O vor și el, dar nu au. Vreau să te întreb, ce-a rămas cu șoferul vinovat? 3 ani de la tragedie. A fost vreo ședință de judecat? A fost condamnat sau nu? Persoana respectivă, după accident, a fost secționată după 2 zile de spitalizare cu mâna fracturată, doar cu asta s-a ales. A fost expertiza... La fel la persoane decedate, au fost foarte date mai departe la poliție, au ținut-o la dânsă. După ce a fost finisată expertiza, noi ne-a dat-o peste vreo 2 luni ca să facem cunoștință, întins timpul ca să ușureze pedeapsa. Ședințele au fost, primele ședințe 6-7 au fost la Combrat, s-a anulat pe unul și același motiv, că din partea la soția lui, la persoana vinovată, care e soția lui, a decedat. Lucra ceva în domeniul judecătoria, Combrat, procuratura Combrat, și din motivul ăsta au anulat toate ședințele, pentru ca să nu îi dea pedeapsă mai cruntă. S-a dat dosarul deja la Cimeșlia și la Cimeșlia iarăși deja au închis ședințele, s-au anulat, nu s-au prezentat, și, adică din motive neclare. Am avut o ședință, era stabilită pe data respectivă, m-am pornit deja la Cimeșlia, când am ajuns spre Cimeșlia, m-a sunat grefiera, au spus că iată, posibil să nu aibă ședința, că advocat la persoana respectivă n-a să prezinte. Am sunat advocata mea deja, advocata mea a vorbit cu ei și trebuie să-i dea un advocat de stat, așa mi-a zis că uite, vin ca să fie putut bine ședința să desfășoare. În apropiere de judecătoria Cimeșlia, când mă apropii deja, m-au apelat iarăși, a zis că uite, judecătorul nu-i prezent. Adică au fost anulate ședințe cât mai tare au putut ca să întindă timpul, cât și până în prezent. Cheltuielile care le-am suportat sunt scris pe foaie alb negru care el trebuie să le întoarcă. Referitor la fetiță, el n-a purtat cheltuieli ca să bagi pentru tratament și ca să ne ridici pe noi pe picioare. Și până în ziua de astăzi nu a avut loc nici o ședință? Ședințul a avut loc, la care s-au anulat pe diferite motive, a fost hotărârea deja la Cimeșlia. Există o decizie? Este o decizie la care pentru mine tot nu e corect, pentru că acolo e indicat toate cheltuielile,
tot e indicat și adică o zis că dacă dorești o hotărâre mai exactă referitor la cheltuielile, ca să mă duc în civil. Adică nu am posibilitatea ca să mai iau un advocat, ca să încheie un contract. Și... Dar tu nu ai avut avocat? Da, eu am avut din start un advocat. Avocat de la stat? Sau din personal? Start am luat un advocat privat, că eu eram într-o stare gravă. Trebuie cineva ca să deschide ușile și să întrebi referitor la cazul meu. Doar un advocat avea permisiunea, adică dau permisiunea eu și ca să poată să ducă în locul meu, adică la... La ședință? Nu la ședință, ca să afli referitor la dosar și... Și cum decurge procedura? Da, sigur. Și care a fost decizia? Tu spuneai că este decizia judecătoriei din Cimișlia. Care este decizia luată de judecători? A fost condamnat sau nu? Persoana respectivă are fetiță de 6 anișori, face anul ăsta. Acolo era în hotărâre că la vârsta de 8 anișori are pedeapsa de 4 ani. Cu suspendare, probabil. Da, da. Și acum el este în libertate, soția ta este mormânt și fetițele au rămas fără mamă. Da, exact. Au fost... El până în prezent este la libertate persoana respectivă, căci am spus din cheltuieli ca să încerci să mă ajuci, ca să pot să mă ridic eu pe picioare fetițele mele, el nu și-o da interesul. Dar el a fost obligat să-ți plătească despăgubiri materiale de judecătorii sau nu? Da. Ce sumă trebuie nu, să... Nu, nu. Adică acolo e indicată suma totală, cheltuielile, bonurile și am putut să... Dar acolo, practic, în bonuri, cred că sunt vreo 30% din toate bonurile care am putut să le pun, pentru că când s-a produs accidentul brusc, n-am putut ca să merg cu bonurile înainte și cu mortul de urmă. Adică a fost o stare foarte gravă în care s-a achitat și s-a făcut cât și mormântarea, cât și cheltuielile, cât și ospitalizarea. Și tu nu ai avut posibilitate ca să mergi mai departe la curtea de apel ca să ataci decizia primei instanțe? Acum e la curtea de apel, avem în septembrie, dar... Unde? Chișinău, Bălți? Curtea de apel Combrat. Combrat. Combrat, la care eu am depus o cerere de motiv, pentru că toate ședințele care eu am avut la Combrat s-au anulat pe unul și același motiv, că ea iarăși probabil doresc ca să întindă timpul, cum și mai mult de un an de zile eu ținut dosar la Combrat, nu l-a dat în alt raion ca să înceapă să lucreze. Referitor la cazul nostru, s-a anulat pe unul și același motiv, mai mult de un an de zile eu ținut dosar la Combrat. Eu am depus o cerere că nu vreau să desfășoare la Combrat din motiv, pentru că aurul denii și a să anuleze ședințele și a să întindă timpul, cum și a făcut-o din start. Dintr-a doilea punct de vedere am depus încă o cerere, pentru că doresc ca să desfășoare ședințele noastre în limba de stat, pentru că eu trăiesc în Republica Moldova, la Combrat se vorbește limba rusă, au spus ca să îndeie ei traducători pas și ei lor, când ați mă clar rusă, atunci să îndeie. Dar cât trăiesc în Republica Moldova, limba de stat e limba română, doresc ședințele noastre desfășoare în limba română. Ion, dar zi-mi, te rog, tu ce crezi despre decizia primei instanțe la Cimișlie? Eu, referitor la decizii, doresc ca să fie hotărârea judecății, să fie o hotărâre corectă, în care nu vreau ca să port o vină pe viitor, cât și în fața la copii, sau eu să port o vină pe restul vieții, adică ne-am dat interes ca să-l pedepsesc, adică doresc hotărârea judecății ca să mă simt eu curat, cât și în față la copii. Tu-ți dorești asta să fie, dar despre decizia primei instanțe, că el poate fi condamnat abia peste 2 ani, când fetița lui va avea 8 ani, da? Și va fi condamnat cu 4 ani cu suspendare. Ce părere ai despre decizia care deja a fost luată? Referitor la decizia care a fost luată, eu practic nu sunt de acord, pentru că el din start a trebuit de interesul ca să împoarte cheltuielile la fetițele mele, să ne le ridici pe picioare, pentru că e vina lui, căci
pentru mine a trebuit să part cheltuieli, pentru că cum am avut eu rude, așa și el are rude și a putut să găsească surse de finanță ca să poată să ne ridice pe noi pe picioare. El recunoaște vina, dar recunoaște doar prin cuvinte, dar prin fapte nu a făcut nimic cât până în prezent. Tu crezi că se va face dreptate în cazul soției tale? Eu doresc să ajung la punctul ăsta, încheierea judecății, hotărârea judecății, în care să mă trezesc dimineața, să știu că am liniște, adică să, măcar din punctul ăsta de vedere, ca să am liniște, nu ca să mă trezesc. Dar crezi că o să facă dreptate acolo, la cumrat? Nu știu, din punctele astea de vedere, practic, din timpul în care, până în prezent, n-am avut rezultate, cât și primul advocat am avut dubii referitor la dânsul, am fost nevoie ca să schimb advocatul, plus la asta cum se anulează ședințele pe motive de care ea le pun în... Din punctul ăsta de care ea anulează judecățile. Știți, e frică că acum la Comrat, la Curtea de Apel din Comrat, se va repeta aceeași situație ca la Cimișlia. Da, da, exact. Cred că ne așteptăm la asta, cum și a fost până în prezent, pentru că persoana respectivă prima dată a fost la mine la 4 luni de zile, aproape de 4 luni de zile, în care ne-a dat de înțeles că în caz dacă am nevoie de bani să-i spun, eu i-am spus ca să mă gândesc, el mi-a zis ce sumă vreau, i-am spus suma în care cheltuieli care le-am suportat, plus ca să nu achite pensia de întreținere pentru fetiță până la vârsta de majorat, i-am spus suma. Dar tu, mă scuz, tu ai fi de acord ca el să-ți plătească și să-l ierți pentru moartea soției tale? Eu doresc să fie hotărârea judecății, în care judecata să iei hotărârea pe legi, conform legii, corectă, că nu vreau ca să port eu vină, că vreau 10 ani de pușcării să-i dau și să fiu eu blestemat, că l-am pedepsit, adică vreau ca să trăiesc restul vieții în liniște, să nu port o vină asupra că pe dânsul l-am pedepsit, cât și în fața la copii și în partea la socrii mei, și adică în genere vreau să mă simt o persoană curată din punctul ăsta de vedere. Pedeapsa, hotărârea care a să fie, aceea a să fie acceptată, dar... Să fie una corectă. Una corectă, exact. Ioan, vreau să te întreb, cum ai făcut cunoștință cu Maria și în ce an? Cu soția în 2014 am făcut pe rețele de socializare pe anaclasnici, eram la Germania, i-a învățat la Soroca, la colegiu, educatoarei pentru grănițe. Am început, am vorbit cu dânsa, din start am avut o liniște, întotdeauna o căutat ca să nu ne certăm, întotdeauna a fost punctuală, că atunci vorbeam pe Skype, adică... Cât timp ați comunicat? Noi am comunicat vreo 2 luni jumate, aproximativ, eu am revenit în țară, am venit la Soroca cu rutiera, m-am dat jos la drumul central până la intrare la dânsa în sat. Deja mă deplasam pe jos, spre satul ei, la care ei ne-au ieșit la mijloc de drum și ne-am cunoscut. Prin ce ți-a plăcut ea? Cum era ca om? Referitor, ea era o persoană deșteaptă, încalculată, gândea pozitiv și adică prețuiește și are. Dar ca mamă cum era ea? Ca mamă era, e foarte mult și-o dorit, chiar prima fetiță care am avut-o, îi plăceau copiii în care eu am învățat în domeniul ăsta, educatoare la grăniță și ea avea informația cum să educ corect un copil. Și își dorea fetiță? Își dorea, da, adică de fetiță că își dorea foarte mult copii. Și ea cunoaște
cum se educ un copil, au avut fetițele din start de când s-au născut o educație foarte și foarte bună, cât și ca mamă, cât și ca soție și ca femeie în casă, toate pus la locul lor. Repede de curs la voi, cereri în căsătorie, căsătorie, nuntă? Da, la noi e foarte rapid au fost lucrurile astea, pentru că era distanța, eu dacă eram în zona de Combrat și Iesoroc, era o distanță mare în care am și încercat să petrecem mai mult timp împreună. În timp apropiat, împlinise vârsta de 18 ani, își dorea copil, a rămas însărcinată după vârsta de 18 ani. Eu m-am întors înapoi la Germania, am mai lucrat o perioadă, m-am întors în țară, pe urmă iarăși am plecat, eu deja au născut și am venit la botez la fetiță, pe urmă iar am venit cu mașina de la Germania, m-am întors înapoi la Germania că uite că trebuie bani și trebuie să lucrez. Timp de luni de zile eram deja înapoi, am spus că eu de lângă soție și copil n-am de gând ca să plec după niște bani, pentru că am dat deja actele românești, am făcut totul și am plecat toți împreună la Germania. Câți ani ai fost cu ea împreună? 6 ani. Cum au fost ăștia 6 ani lângă Maria? Liniște, am avut total liniște, pentru că întotdeauna am căutat liniște să avem în familie, cât și ieșfă și responsabilitatea de mamă, soții, cât și educații, fetițele curate, mâncare, curățenie în casă, adică era o persoană deșteaptă și... Cum ai început tu viața asta nouă, fără Maria? Dacă există viață după moartea Mariei? Practic, viața după toată tragedia o continui, pentru că am fetițele lângă mine și adică pe trânsele o văd pe dânsa, pe soția mea, care e prin mimica, prin vorbirea, prin chipul de la soția mea, adică o văd în fetițele mele care îmi dau putere ca să-mi continui viața și să le fac lor viitorul la fetiță. Care dintre fetițe seamănă cu Maria? La chip, asta mai mică, că e balaie și e cochi albaștri, dar în genere fetița mai mare e forma ochișorilor, vorbirea, gândirea, cât și trezerea dimineața. Dimineața asta mai mare se trezește ora 7, e nu mai are somn. Asta mai mică, dacă o ieși până la 9, mai somnoroasă. Mai doarme puțin și... Da, practic asta mai mare e tot în totalitate chipul ea, cât și îi place și școala foarte mult. Uh-huh. Ea nu-i place să lipsească de la școală, a fost că trebuia să rămână acasă și a început să mă cremez cu ce e vrea la școală, nu vrea acasă, dar asta e. Tu te-ai gândit la viitorul tău, tu ce vârstă ai acum? Acum am deja vârstă de 30 ani. Mulți înainte și multă sănătate. Te-ai gândit la viitorul tău? Ce o să faci? Vrei să-ți refaci viața? Nu? Din punct de vedere, ca să eu, pentru fetiță, aș dori ca să fiu persoană lângă dânsile, să le dea căldura ca de mamă, adică să fiu cu un suflet mare care să le dea atenția și să crească fetițele în familie, cu mamă și tată, dar e foarte greu în ziua de azi ca să-ți refaci viața. Eu, la moment, interesul e tot, în totalitate la fetiți, ca pe mine să le cresc și chiar să mă recăsătoresc în viitoarea mea căsătorie, ca să putem să le oferim ceva mai mult la copiii noștri, nu ca să mă duc în jos din punct de vedere. Să fie o persoană deșteaptă, calculată, în care să vadă și copiii să crească în liniște, fără certuri, într-o familie educată. Nu te-ai gândit niciodată că, uite, ești cu două fetiți, cine o să vrea să căsătorească cu tine cu două fetiți?
cu doi copii. Din punct de vedere TikTok, deja am ceva urmăritori, sunt persoane, dar multe persoane spun că nu e o problemă copii, dar asta deja e doar prin cuvinte o spun, când vin deja chestia de copii, știi cum să văd lucrurile altfel. Adică eu că am copii, nu prea este acceptabil pentru o femeie, dar un bărbat ca să iei o femeie cu copii, adică trebuie să iei. Adică e acceptabil lucrul adică ăsta. E acceptabil, da. Și nici așa am întâlnit până în prezent. Practic, cum și pentru mine copiii mei sunt a mei, așa și la persoana respectivă, dar eu consider că odată ce faci o familie, nu trebuie să faci diferență și chiar dacă apare acolo cu copilul tău făcut o trăsnaie și vorbești referitor la lucrurile astea, adică din contra vrei ca să vezi rezultate pozitive, nu cauți motive de ceartă, adică vrei lucrurile să revină pozitive. Haide să dau un exemplu. La mine, fetițele de mici, n-au mâncat un biscuit în casă ca să în pat cu bomboană sau să șadă în clietă pe pat sau pe covor sau ciocolată, murdară, pereț pe casă. La mine, de mici, copiii au mâncat la bucătărie, s-au jucat la bucătărie, cât și n-aș putea accepta cineva acum că... Adică aș vorbi lucrurile astea, i-aș da... din înțeles ca să ca corect că cum am mie mănânc la bucătărie, înseamnă că și a tău trebuie să mănânci la bucătărie, că odată și să permite la copilul ea să mănânce în pat, să uite la televizor, înseamnă că copilul ea se consideră mai presus decât am eu. Vreau să te întreb, la tine în familie, cine face mâncare, cine face ordine în casă, cine spală hăinuțele fetelor? Practic, maică mea se ocupă în genere de lucrurile astea, ca a doua mamă la fetiță, oricum la mine fetițele deja își strâng hăinuțele și le duc în lap. Maica mea, dacă nu e acasă și este vesel acum ele au mâncat, fata, fetița mai mare, o spală. Dacă ies din cameră brusc, ies afară, fetițele, asta mai mare, îmi strânge și patul, ne așează în cameră, îmi face ordine. Adică e practic să fac independente și lucrurile astea lor le plac, pentru că eu zâmbesc și caut mereu ca când eu vin acasă, dacă mă duc undeva, chiar dacă vin acasă, ca să mă bucure cu ce că eu am făcut și caut ca să vadă zâmbetul la mine. Dar acum, oricum, cel mai mare ajutor l-ai din partea mamei tale? Da, adică maică-mea, mama mea mă adică o înlocuiești pe soția mea, dar oricum e bunică, nu e mamă, în care e un părinte cum își cunoaște copilul, nu-l cunoaște nimeni, chiar dacă îl doare ceva sau dorește ceva, doar eu cunosc asta și sunt lucrurile astea. Cum crezi tu, Ion, ce viitor poți să le oferi fetelor tale? Eu mă strădui cât mai mult educație ca să aibă un viitor mai bun decât am avut eu, ca să poată să discurci și persoane independente, ca să nu depindă de cineva, chiar în continuare când se maturizează, a să le dau educația, a să mă strădui corectă, ca să nu depindă de o altă persoană, că dacă aș dorească iPhone 14 și duc personal din magazin să-l cumpere, nu ca să... Să depinde de cineva, să fie muncitoare. Da. Ce înseamnă pentru tine fetele? Pentru mine fetițele, ele m-au ridicat înapoi pe picioare și... sunt la moment aici, pentru că întotdeauna au fost ele în capul meu. El ne-a dat a doua viață care e... care trebuie să o trăiesc împreună cu dânsele. Eu vreau să vă întreb cine este Mădălina și cine e Ilinca? Eu sunt Ilinca.
Eu Madalina. Tu Madalina? Da. Și ce vârstă ai? Câți anișori ai? Ia arată-mi, așa? Câți ai? Ai? 6. Da. Mergi la grădiniță sau la școală deja? La grădiniță. Și ce-ți place la grădiniță? Să te șinez cu acurica, să mă joc, să ies afară, să zbor. Da, mergi regulat, mergi în fiecare zi la grădiniță? Da. Și ai prieteni, copii acolo cu care te joci? Da. Cum le spune, cum îi cheamă? Cu cine te joci? Sofia, Maria, Ana, Ionel și Evelina. Dar cine te duce la grădiniță? Tata și bunica. Și îți place foarte mult, da? Da. Ai învățat poezii, cântece la grădiniță? Da. Știi vreo poezie? Da. Ia, poți să-mi spui așa, puțin? Da. Hai. Spune poezie. S-a uitat. Moscăciun, cum faci orice jocare? Ai atât de mulți copii, faci tu. Deci odată o le cumperi ca și tata. Bravo! Dar tu, Madalina, da? Ilinca, scuze, Ilinca. Tu ce vârstă ai, Ilinca? Clasa a doua. Și câți ani ai? 8. 8 anișori. Și îți place la școală? Da. Dar ce înveți tu la școală? Dar ce îți place mai mult? Matematica, limba română? Ce învățați voi? De acum, în clasa a doua, am matematica. Și ție ce-ți place mai mult? Matematica sau să citești, să scrii? Matematica, să scriu și să citesc. Da? Da. Dar voi îl ascultați pe tata? Da. Sigur? Da. Ion te ascultă? Da, el e referitor și aici sunt de educație, ascultă strict doar prin cuvinte în care nu folosesc cuvinte urâte sau ca să ridic palma la dânsul, adică... Ele sunt fete deștepte și înțeleg din cuvânt. Când a spus tata că nu trebuie, nu trebuie, da? Da. Așa este. Dacă fac ceva incorrect, adică recunosc vina și e de ajuns ca să vorbesc cu dânsul, le spun că să nu mai facă ceea ce au făcut și le dau lacrimile, adică nu pot să mai... Adică n-ajung la nivelul ăsta cu bătaie. Voi acum sunteți la bunica din Stoicani, raionul Soroca, așa e? Da. Ați venit da. Pentru câteva zile. Și vă place aici la bunica? Da. Veniți des? Nu. Sau când are tata posibilitate? Când are, poate tata, atunci veniți, da? Da. Tu mai ești la grădiniță sau deja la școală, Ion? O dai la anul ăsta la școală sau nu? Anul ăsta e ultimul an de grădiniță, pregătitoare. Dar cea mare, clasa a doua sau a treia? Da, adică e cu scrisul, cu cititul, cât și cu desenatul. În desenă e foarte, foarte bună. E cea mai mare, cât și îi place și să cânte chiar și în limba rusă, când e vorbitoare pe limba rusă. Dar ce vreți voi să deveniți când o să creșteți mare? Eu stiuardesă. De ce stiuardesă? Eu balerina. Dar de ce stiuardesă? Că îmi place. Vrei să zbori cu avionul? Da. Dar tu balerină? Da. Și poți dansa? Da. Dar de ce balerină? Îți place atât de mult dansul? Da. Și cum crezi? Tata o să te susțină? Da. O să-ți dea voie să mergi la... Da. Da? Da. Ce vă doriți voi acum cel mai mult? Ce-ți dorești tu? O să te gândești și o să-mi spui pe urmă, da? O carte. O carte îți dorești. Dar tu? O carte de balerină să învață de la cântece. Adică să vadă în pozițiile care se află balerina ca să poată să le spui și în punctul și ala ca să... Dar tu la televizor te uiți cum dansează balerina, da? Da, cam nu este dansa pe plan să te învăți. Și nu-ți pare greu? Nu. Mi se pare că e cam greu să fii balerină.
Dar și poți studii la balerin să faci. Și... Să tanșez, să cânt și să fac lucruri mereu. Și păcat. Da. Ion, eu îți mulțumesc mult că ai fost de acord să vorbești despre istoria ta de viață. Îți doresc multă sănătate. Vouă vă doresc multă sănătate și succes. Să-l ascultați pe tăticu, bine? Bine. Mulțumesc încă o dată, Ion. Mersi și vouă de atenția care ne-ați dat-o, cât și doresc să fie pe cât mai public cazul nostru, pentru că practic m-am adresat la Vorbești Moldova, o refuzat cât și prima dată, cât și a doua oară, ca să iei cazul nostru să-l publici, ca să știi o țară întreagă, cum lucrează la noi statul, judecătoria, justiție. Și, da, în genere. Și m-am adresat la fel când s-a produs accidentul, brusc, a căutat informația ca să arăți la televizor și aici s-a întâmplat cu accidentul nostru. După asta tot m-am adresat direct tot la persoane care ne-au publicat pe noi la televizor, m-am adresat la dânșii ca să dau un interviu și m-a refuzat. Eu îți doresc să facă dreptate și îți doresc multă putere și sănătate ca să crești fetițele. Le mulțumesc și celor care ne privesc, iar dacă doriți să îi întindiți o mână de ajutor lui Ion și fetiților lui, îl puteți găsi pe rețelele de socializare. Eu vă doresc să aveți grijă de voi și de cei dragi.